Sâmbătă s-a desfășurat la Covasna primul raliu intern din acest an în România, o competiție pe zăpadă devenită tradițională. Anul acesta, materia primă, dacă e să ne referim la zăpadă, a fost din plin spre deliciul concurenților și organizatorilor, dar în același timp și multe grade sub zero. Au fost 22 de echipaje prezente la start și au reușit să termine cursa 20 printre aceștia cu o evoluție spectaculoasă și Aurelian Dodea Andronache. Mușcelanul a alergat la volanul mașinii sale cu care participă în campionatul de viteză în coastă Citroen Saxo VTS și l-a avut în dreapta pe Horia Platona. S-a întors pe jou, fii atent! Nu, ăsta nu era un concurs. L-am curcat vă tot de atunci. După cele 4 probe speciale parcurse, cel mai bun timp în clasamentul general îi aparține lui Cătălin Berari, iar Aurelian Andronache a sosit pe locul 7 la mai puțin de 7 secunde față de câștigători. De altfel, pe parcursul întregii zile, Mușcelanul a avut o prestație apreciată de cei prezenți și concretizată în clasamentele finale la grupa A și apoi la 2 roți motrice de fiecare dată, Dode urcând pe treapta cea mai înaltă a podiumului. Și locul 1, Aurelian Andronache și Horia Platona. Stat pentru poză. Și locul 1, Aurelian Andronache cu tratul la ora. Bine, state! Mulțumim pentru poze, stați, vreau să facem o poză de lucru la sfârșit pentru plecați, să avem amintire. Cu imagini și alte amănunte de la această competiție vom reveni și în jurnalele sportive viitoare.